Super! Bravo! Prinți, prințese, cavaleri și domnițe, toți au fost pe scenă. Nu credeți că ai dumneavoastră copiii știu să danseze mai mult, dar iată că au dansat. Aplauze încă o dată. Bravo! Bravo, ideilor! Ușurel, ușurel mergeți către doamna, pe unde ați intrat, să vă retrageți, tot așa. Băieții, nu vă uitați partenerele, ce faceți? Vă grăbiți la ieșire, gata, s-a terminat și ați plecat? Vă învățați să vă duceți partenerele către